Hei, salutare dragi prieteni și bine ați revenit la un nou vlog. Astăzi o să fie un vlog mai special pentru că o să vorbim despre ce nu am mai vorbit niciodată până acum. Știți că de obicei împart cu voi doar cele mai frumoase momente din viața mea, momentele frumoase de la concerte, de la zile de naștere, dar astăzi o să vă arăt și o altă parte a vieții mele pe care nu ați mai văzut-o până acum și despre care nu am mai vorbit până acum, pentru că pe lângă momentele fericite mai sunt și momente nefericite. Nu sunt multe, dar au fost. Așa că astăzi o să vorbim despre un moment nefericit din viața mea. Greu. Astăzi vreau să împart cu voi un moment nefericit din viața mea, pentru că nu vreau și voi să treceți prin momente grele prin care am trecut și eu. Vreau să vă învățați din experiența mea pe care am avut-o eu și să nu treceți și voi prin așa ceva, pentru că țin foarte mult la voi și vreau să fiți doar cu zâmbetul pe buze. Întotdeauna am încercat să vă arăt doar partea puternică a mea, să vă inspir, să vă învăț și pe voi să fiți puternici, însă sunt și eu om, am și eu puncte slabe, sunt și eu vulnerabilă și după cum bine știți, niciodată nu m-am lăsat influențată de hateri, niciodată mi-a apăsat ce spun haterii, pentru că e mult mai important ce cred eu și ce îmi place în mie să fac și sunteți mult mai importanți voi pentru mine. În general nu am așteptări de la hateri sau de la oameni străini, pentru că nu vreau să fiu dezamăgită. Însă ce te faci când cea care te rănește este chiar cea mai bună prietenă ta? Atunci, sincer, nu prea ai ce să faci. Ești pur și simplu dezamăgită. Rămâneți cu mine dacă vreți să aflați povestea cele mai mari dezamăgiri ale mele. Și încercați și voi să vă trageți concluziile și să nu treceți și voi prin așa ceva. Probabil cu toții știți că am avut 4 prietene cele mai bune, cu 2 dintre ele sunt prietenă până acum și vreau să le mulțumesc că sunt alături de mine, să știți că vă iubesc enorm de mult. Însă 2 dintre ele s-a întâmplat ceva, eu zic să înceapă povestea. Dacă vreți să aflați ce s-a întâmplat, rămâneți cu mine. În primul rând vreau să vă spun că dacă o persoană greșește, puteți să-i dați doar încă o șansă și dacă vedeți că greșește și a doua oară, nu mai trebuie să o iertați. Sau puteți să o iertați, dar să vă îndepărtați de acea persoană, pentru că persoanele pe care eu le-am iertat și le-am dat mai multe șanse, mereu m-au trădat încă o dată și încă o dată și încă o dată până nu m-am îndepărtat de acele persoane, așa că nu știu, cred că ăsta ar fi primul sfat pe care pot să vi-l dau. Totul a început în octombrie, când am revenit din turneu, era ziua prietenii mele, i-am scris un mesaj super mare. Eram sigură că o să mă invite la ziua ei de naștere pentru că eram cele mai bune prietene, dar de fapt nu m-a invitat, a fost super ciudat pentru mine. Pentru că la început credeam că nu o să-și facă ziua de naștere, dar tot în acea zi, seara, am văzut foarte multe postări de la ziua ei cu alți prieteni cu care prieteneam amândouă și a fost un șoc pentru mine. De fapt m-am simțit super prost că nu am fost chemată și eu la acea zi de naștere, la cea mai bună prietena mea, la ziua ei de naștere. Sincer m-am simțit distrusă în acel moment, dar am zis ok, mi-am dat seama ce fel de prietenă este ea, cum m-a trădat, pentru că înainte de chestia asta m-a mai și trădat de mai multe ori, așa că am trecut peste, i-am scris un mic mesaj că îmi pare rău că am pierdut o prietenie care a însemnat foarte mult pentru mine și ne-am îndepărtat. Iar acum haideți să trecem la povestea principală a acestui vlog, să vorbim despre cea mai bună prietena mea cu care mă înțelegeam cel mai bine. Cu toții știți că cea mai bună prietena mea s-a mutat în Germania, am făcut și un video cu ea înainte să plece. După ce s-a mutat, m-am simțit super prost, m-am simțit foarte nașpa câteva săptămâni pentru că petreceam foarte mult timp cu ea. Îmi amintesc că a plecat chiar de ziua mea, a venit să-mi facă o surpriză de ziua mea. Am fost foarte fericită pentru că pe data de 12 iulie mi-a zis că pleacă fix pe 13 iulie dimineața, chiar de ziua mea, și am fost un pic supărată, de fapt tristă că va pleca și nu va putea să rămână la petrecerea de ziua mea. Ultimele momente în care ea a fost în Republica Moldova le-am petrecut împreună și asta m-a bucurat foarte mult. Mi-a demonstrat că este o prietenă adevărată. Și sincer nici nu mă așteptam ce o să urmeze. După ce s-a mutat în Germania, am vorbit foarte mult la telefon. O întrebam întotdeauna când urmează să vină Republica Moldova și mereu îmi spunea că nu știe și își dorește foarte mult să vină anul acesta, dar nu crede că va putea. În ziua în care a venit în Republica Moldova, a hotărât să-mi facă o surpriză, să vină la mine acasă. A venit la mine acasă, sora mea a deschis ușa, Ana, și a spus că eu nu sunt acasă, că sunt plecată în Chișinău la o emisiune și au făcut așa un plan. Prietena mea cea mai bună să se îmbrace în hainele surorii mele, să-și pună unicornul în cap, să danseze acolo sub piesa Unicorn și să-mi facă o surpriză. Și sincer pot să zic că a fost o surpriză
chiar neașteptată, deci chiar nu mă așteptam absolut deloc. Dacă era în Republica Moldova, poate mă mai așteptam, dar nu știam în primul rând că este în Republica Moldova. Am fost foarte fericită și am plâns foarte mult după aia, dar e ok, ne-am decis să ne vedem de Crăciun sau să ne vedem în zilele următoare, dar mi-a promis că de Crăciun va veni la mine și o să rămână pe puțin timp să sărbătorim Crăciunul împreună, după care va petrece Crăciunul alături de familie. Primele 3 zile cât era în Republica Moldova am mai sunat-o și vreau să mai ieșim pe afară, să ne mai vedem, dar din păcate îmi spunea mereu că este ocupată. O înțelegeam pentru că probabil vrea să petreacă mai mult timp cu rudele pe care nu le-a văzut de foarte mult timp, dacă tot a venit în Republica Moldova. Am așteptat-o de Crăciun să vină la mine, am sunat-o de Crăciun, am întrebat-o ce face, hei, poate poți să vii la mine totuși? Mi-a zis nu, că este ocupată și chiar dacă mi-a zis că era ocupată, era de fapt într-o cafenea cu prietena cealaltă cu care m-am certat. După 3 zile de când era ea în Republica Moldova, am sunat-o într-o seară. Am început să-i explic că mă deranjează foarte mult chestia asta, ea fiind cea mai bună prietenă, mă mințea de fiecare dată că este ocupată, pe când nu era ocupată, de fapt ieșea cu prietena cu care m-am certat. Pentru că eu nu pot să mint sau nu pot să fiu falsă, i-am spus totul direct în față, i-am zis că m-a deranjat chestia asta și poate ceva s-a schimbat între noi, poate de când a plecat, ea s-a schimbat, eu m-am schimbat. A fost un pic trist pentru că m-a schimbat cu o altă fată. În ziua următoare a venit Vlada la mine, a venit Vlada în Orhei, am ieșit să ne plimbăm și tot în acea seară, fix în a 4-a zi de când era cea mai bună prietena mea în Republica Moldova, noi cu Vlad am hotărât să mergem într-o cafenea unde, din greșeală, ne-am întâlnit cu cea mai bună prietena mea, care s-a făcut că nici măcar nu mă cunoaște. Stătea la masă cu fata care m-a trădat și nu m-a chemat la ziua ei. Am intrat, mergeam înainte, mă uitam la ea în ochi și reacția ei a fost una cam proastă. Sincer, în momentele alea nu știam ce să fac. Ea stătea la masă cu o persoană care pe mine m-a dezamăgit. De fapt, nu-mi păsa deloc de acea persoană, absolut deloc. Nu-mi pasă nici până acum de acea persoană. Doar că nu m-am așteptat niciodată, prietena mea cea mai bună, să vorbească măcar cu acea persoană. Dar să stea la masă cu ea a fost cel mai urât moment. Pur și simplu a făcut cea mai proastă alegere, părerea mea. A stat la masă cu o persoană care pe mine m-a dezamăgit. Adică noi vorbind cu o seară înainte, nu mă așteptam în acea zi, fix după ce am vorbit, să o văd la masă cu persoanele care m-au dezamăgit. A fost super nașpa. Îmi amintesc că mă țineam să nu plâng pentru că nu mă așteptam să-mi facă una ca asta prietena mea cea mai bună. Știa perfect că nu mă interesează haterii, nu mă interesează ceea ce fac persoanele la care eu nu țin, dar știa că țin foarte mult la părerea celor mai buni prieteni sau la părerea generației Z. Pot să zic că acel moment a fost cel mai urât moment din viața mea, pentru că țineam foarte mult la prietenia noastră. Nu m-am așteptat să-mi facă una ca asta. Pur și simplu m-am simțit distrusă. M-am așezat la masă, am sunat-o pe mama, așteptam să vină mama. A venit mama cu tată care s-au așezat la masă. Mama cu tatăl meu s-a salutat cu ea, pentru că ea tocmai ce venea de la baie. Ea nici măcar nu s-a uitat în partea noastră, deci nu s-a uitat absolut deloc. La masa noastră nu s-a salutat nici cu părinții mei, nici cu mine. Și pot să zic că m-am simțit super prost, pentru că în acele momente mi-am dat seama că mi-am pierdut cele mai bune prietene. În acele momente mi-am dat seama că am avut încredere în niște persoane care și-au bătut joc de mine, care m-au trădat. Am simțit că nu mai am pe nimeni alături de mine, am simțit că eram singură în acele momente. În primul rând mă așteptam să vină măcar să se salute sau măcar să-și ceară scuze sau să se întâmple ceva, dar nu s-a întâmplat nimic. După cum am înțeles, nu-i pare absolut rău deloc pentru ce a făcut. După acele momente nu am mai vorbit absolut deloc. Pur și simplu am ieșit afară din cafenea. Eram pur și simplu într-o stare de șoc, deci nu știam cum să reacționez, chiar nu știam. M-am bucurat enorm de mult că era Vlada alături de mine, care m-a susținut, și m-am bucurat enorm de mult că erau părinții mei alături de mine, care sunt unicii mei prieteni adevărați. Chiar le mulțumesc că sunt mereu alături de mine, nu-mi vor și nu mi-au vrut niciodată răul. Vreau să le mulțumesc enorm de mult pentru asta. Vreau să știți că îmi pare foarte rău că am crezut într-o prietenie adevărată, că am crezut într-o prietenă care de fapt
m-a trădat, că am crezut în cuvintele ei și în faptele ei. Vreau să știți că mie îmi pare foarte rău pentru ce s-a întâmplat. Chiar am ținut foarte mult la acele persoane. După tot ce s-a întâmplat, am scos complet toate persoanele false din viața mea, inclusiv și prietena mea cea mai bună, fosta mea cea mai bună prietenă. Le-am scos definitiv din viața mea pe amândouă, dar chiar dacă încercam să uit tot ce a fost, nu puteam, pentru că foarte mulți dintre cunoscuții mei, foarte mulți dintre voi îmi dădeați întrebări în continuu: ce s-a întâmplat, de ce prietenele tale cele mai bune vorbesc atât de urât despre tine pe live, de ce râd de tine, de ce își bat joc de tine. Foarte mulți dintre cunoscuți mi-au zis, mi-au povestit de fapt ce spunea cea mai bună prietenă despre mine după tot ce s-a întâmplat, că ea de fapt nu vrea să-mi fac o surpriză, că a fost obligată de părinții mei și chestii genul ăsta, pe când toată povestea asta de fapt era una falsă. Chiar am încercat foarte mult să mă detașez de la această poveste, pentru că chiar aveam nevoie să nu mai aduc aminte de toate momentele astea urâte, chiar aveam nevoie de persoane în jurul meu. Îmi amintesc că chiar am fost într-o vacanță la munte cu părinții și încercam să petrec cât mai mult timp cu ei, să mă simt cât mai bine din nou, chiar dacă înainte de asta am trecut printr-o perioadă foarte grea, chiar dacă voi n-ați observat chestia asta. Dar nu puteam să mă detașez de la toate chestiile astea, pentru că primeam foarte multe mesaje din partea voastră la care nu știam cum să răspund, pentru că nu eram în stare. Nu puteam să vă explic totul atunci și mi este foarte greu și acum să vă povestesc tot, pentru că țin foarte mult la persoanele care sunt alături de mine. Chiar pot să zic că le iubesc foarte mult și chiar le-am iubit foarte mult, ca pe niște surori, le-am considerat ca a doua mea familie, dar pot să zic că a fost ca o lecție pentru mine și asta mă bucură foarte mult. Nu pot să spun că sunt tristă că am pierdut persoane false. Nu le-am pierdut, dar am scăpat de persoane false. Pot să spun că sunt foarte fericită pentru această lecție. Datorită acestei experiențe o să-mi mai aleg prietenii mult mai bine, o să țin în jurul meu doar prieteni adevărați. Am încercat să mă detașez de la persoanele false și să rămân doar alături de cele adevărate, care mă iubesc și țin la mine cu adevărat și sunt alături de mine. Vreau să mulțumesc foarte mult părinților mei care m-au încurajat. Vreau să-ți mulțumesc ție, Vlad, dacă ai fost alături de mine toată perioada asta. Probabil persoanele care mi-au făcut mie rău, chiar și cea mai bună prietena mea și cealaltă cea mai bună prietena mea, o să râdă la acest video, pentru că așa fac de obicei persoanele false. Chiar sper foarte mult că o să înțelegeți despre ce am vorbit și o să încetați să mai fiți persoane false și să râdeți de ceea ce simte un om cu adevărat. Probabil și voi ați trecut prin așa ceva și voi ați fost trădate, sunt sigură de asta. Așa că sper că v-ați tras din acest video o concluzie. Vreau să mulțumesc foarte mult Cătălin și Alina că ați fost și voi alături de mine. Mulțumesc foarte mult, Cătălin, pentru că m-a încurajat să fac acest video, pentru că mi-a dat curajul să mă deschid în fața voastră, să nu mai primesc toate întrebările astea care până acum le primesc din partea voastră. Să știți că nu am vrut pe nimeni să supăr prin acest video, chiar am vrut să înțelegeți că chiar am ținut la aceste persoane. Nu-mi pare rău, pentru că pot să zic că această experiență m-a făcut mult mai puternică. Să știți că trebuie să ascultați de părinții voștri, pentru că aproape întotdeauna părinții au dreptate. Ce ține de prieteni sau ce să faceți și ce să nu faceți, mai bine să aveți încredere în ei, să-i considerați pe părinții voștri cei mai buni prieteni, pentru că ei sunt singurii care nu o să vă facă niciodată rău și care să vă iubească necondiționat și o să fie alături de voi întotdeauna. Încercați să fiți sinceri cu părinții voștri și să le povestiți despre ceea ce simțiți și ei sigur o să vă ajute și o să vă fie alături. Chiar dacă și voi ați suferit din experiențe de genul ăsta, sunt sigură că aceste experiențe ne-au făcut mult mai puternici și această experiență m-a făcut mult mai apropiată de voi. De asta am și reacționat așa când mi-am pierdut contul de Instagram, pentru că voi sunteți deja cei mai buni prieteni ai mei. Voi sunteți generația Z, cea mai bună prietena mea, pot să numesc generația Z, a doua mea familie, pentru că nu vreau să vă pierd pe voi, de aia am reacționat așa. Vreau să vă spun că vă iubesc enorm de mult, așa că iubiți-vă și voi.